Salutare tuturor! După cum am anunțat la sfârșitul lunii mai acestui an, printr-un clip video postat pe Instagram, noi ca și echipă de producție ne-am exprimat intenția de a realiza un clip Q&A în care să vă răspunde la anumite întrebări și curiozități vis-a-vis și de noi ca și casă de producție, dar și vis-a-vis de ultimul scurtmetraj pe care tocmai l-am lansat pe nume Hope War Story. Haideți să începem! O întrebare excelentă, dar o să vă răspund din punctul meu de vedere, pentru că la această întrebare cam orice, poate regizor sau membru al unei echipe de producție vă va răspunde diferit. Din punctul meu de vedere, cea mai complicată parte în a face orice creație cinematografică, nu numai scurtmetraje, este organizarea. Părerea mea este că de la organizare pornește totul. Chiar și chestiile de zi cu zi. Poate că mergi la muncă, poate mergi să-ți iei copiii de la școală sau chestii de genul, toate se organizează. La fel și în cazul unei scurtmetraj sau lungmetraj, trebuie organizat din timp, pentru că nu este ceva ce se face într-o singură zi. Sunt oameni implicați, este mult echipament implicat care poate trebuie închiriat și așa mai departe. De la locații până la oameni și editing. Dacă ar fi să le iau mai amănunțit ca să puteți să mă înțelegeți mai bine, asta o să fac. De exemplu, locațiile. Dacă alegi să filmezi la un domeniu privat, trebuie vorbit din timp cu cei care administrează locul respectiv, da, deci cu proprietarii, cu administratorii, și la fel și dacă nu este vorba despre ceva privat, totuși trebuie organizat din timp, trebuie să stabilești locația respectivă și așa mai departe, deci este organizare totuși. Dacă ar fi să o luăm și despre actori și despre toți membrii producției, trebuie anunțați din timp, mai ales în cazul echipelor de producție amatoare, care nu pot fi dedicați 100% proiectelor. Trebuie sunați din timp pentru ca să nu-și facă program. Trebuie să faci aceste chestii ca să te asiguri că ei vor fi prezenți 100% în ziua filmărilor, cu toate că și așa pot apărea anumite incidente neprevăzute. Asta este cel mai bun mod prin care poți să-ți faci echipa prezentă 100% sau relativ 100%. Vis-a-vis de editing, întreabă orice editor, fie de film, fie de vloguri, de orice video, indiferent că e scurt sau lung, îți vor spune toți același lucru. Trebuie să fii cât mai eficient din punct de vedere al timpului, pentru că nu vrei să te pui să editezi și fix atunci când trebuie să faci multă treabă, mai ales când ești presat de timp sau de alți factori, să te apuci să-ți cauți prin tot computerul toate materialele, fie ele video, foto sau audio. Trebuie să le ai, cel puțin în cazul nostru, trebuie să le ai la maxim 2-3 clicuri distanță și automat eficiența îți este rezervată. Depinde de amplitudinea proiectului. Dacă este vorba de un scurtmetraj, poți alege să filmezi poate într-o zi, poate într-o săptămână, poate într-o lună. Depinde de posibilități. Dar dacă este vorba de un plan mult mai grandios, un proiect mult mai grandios, da? Deci un lungmetrajele de obicei sunt de la o oră în sus, pot să ajungă și la 6 ore, depinde. Dacă dorești evident și un content de calitate, durează uneori de la câteva luni până la ani chiar. De exemplu, nu știu dacă ați auzit de filmul Boyhood, este un film foarte interesant, m-am uitat la el, este un film foarte interesant care s-a filmat de-a lungul a 12 ani. Și vă dați seama cât a durat și editingul acolo, cu toate că acolo editingul s-a făcut pe părți, dar tot a fost un timp foarte îndelungat. Este și acea zicală din engleză, great things take time, marile lucruri necesită timp. Dacă îți dorești un content de calitate, indiferent la ce te înhami, indiferent că este un proiect mai grandios, fie unul mai modest, dacă vrei să ai un content de calitate, va dura puțin. La sfârșitul lunii martie 2020 eram în carantină pentru că era starea de urgență națională. Pandemia de coronavirus ne-a afectat pe toți într-un mod mai diferit pe unii și pe alții. Pe mine m-a afectat într-un mod bun pe latura de creativitate și începusem să scriu aiurea niște
scenarii, chiar dacă nu le-am pus niciodată în practică, pur și simplu de plictiseală. Scriam niște scenarii și povești fictive și automat m-am gândit să și le fac o ecranizare și mă gândeam, băi, nu pot să fac chestia asta de unul singur, o să-mi trebuiască oameni și dacă unul, dar va trebui să fim sub un nume, sub o, cum să spun, o recunoștință, o autoritate oarecum. Și astfel s-a născut echipa Eagle Movie Productions undeva la sfârșitul lunii martie 2020 și pe la începutul lunii aprilie. O întrebare foarte faină. Povestea în sine este foarte lungă, dar o să încerc să o sintetizez în așa fel încât să mă și să înțelegeți, nu să omit câteva chestii. Totul a început la sfârșitul verii lui 2020, când, după cum mulți dintre voi știți, aveam în plan proiectul grandios Frăția, tot un scurtmetraj care avea să fie împărțit pe 2 părți. Ar fi fost să fie un mini-serial, dar din păcate nu am reușit în vara trecută decât 2 sau 3 secvențe să filmăm și încă nici acelea nu au ieșit foarte bine. Automat au intervenit și alți factori perturbanți. Unul dintre actori a avut un accident destul de nasol la genunchi, stătea și școala să înceapă și nu am reușit să mai facem multe chestii și automat proiectul a stagnat. Și pe când a început școala am fost foarte ofticat pentru că am promis publicului că o să lansăm cel puțin o parte până la sfârșitul verii și nu am reușit. Stai așa că s-o stins focul. Și după cum am spus, am fost destul de ofticat pentru că nu am reușit să lansăm nimic. Am promis publicului că vom lansa și nu am reușit. Și automat începuse și școala și a fost destul de trist, să spun așa. Cu cât a trecut timpul, s-a intrat din nou în școala online la începutul lunii octombrie și automat asta a însemnat pentru mine mai mult timp liber. Și ce face Eric când are mai mult timp liber? Face scenarii, exact asta face. Și exact asta m-am pus să fac. Am început ușor să scriu un scenariu care inițial, oricum plotul în sine a fost foarte diferit față de ce a ajuns la final ca și Hope. Inițial trebuia să fie ca un fel de duel între 2 soldați inamici, tot iarna. Mai apoi am vrut să-l fac să fie ca un fel de armistițiu de Crăciun în care să facă schimb de obiecte personale sau de provizii sau poate chiar de muniție. Dar pe de-a lungul o lună jumate, 2, am cizelat această idee, exact ca pe un diamant am șlefuit-o și în final a ieșit Hope a War Story, exact așa cum îl știți astăzi. Și da, pe scurt, aceasta a fost ideea de unde a venit scurtmetrajul Hope a War Story. Partea de editare în sine a durat destul de mult, chiar dacă putea să dureze mai puțin. Datorită faptului că, în primul rând, totuși noi am făcut acest scurtmetraj în timpul școlii, chiar dacă era școală online, nu puteam să lăsăm deoparte școala de tot. Eu reușeam să fac montajul undeva seara. Cu toate acestea, să știți că eu am terminat montajul în aproximativ o lună și jumătate, ceea ce este un timp record pentru mine până atunci, în sensul bun. Dar din păcate, cel mai mult a durat color grading-ul, da? Deci toată acțiunea de punere a culorilor, de cizelarea culorilor, datorită faptului că cameramanul nostru, care a făcut color grading-ul, nu a avut foarte mult timp la dispoziție, fiind ocupat cu foarte multe chestii și totuși îl apreciez pentru că a reușit să-și facă timp, chiar dacă a reușit numai o dată sau de 2 ori pe săptămână în cel mai bun caz, și a făcut timp să ne ajute să facem color grading-ul și în total ne-a luat în jur de 4 luni întregul proces de editare, undeva din 7 februarie până la sfârșitul lunii mai, cam pe când am lansat scurtmetrajul. Deci pe scurt a durat mult. Ne-am gândit inițial să facem un episod de bloopers, dar dat fiind faptul că nu am avut foarte mult material de bloopers la îndemână, pentru că din fericire treaba a mers destul de ok. Da, e adevărat, am avut și multe scene amuzante și haioase și de asemenea care vor rămâne cu noi pentru tot restul vieții în sensul bun.
în care ne-am simțit foarte bine, am râs, poate ne-am enervat uneori, dar totul a mers foarte bine și din păcate nu am reușit să strângem atât de mult material de bloopers încât să facem un episod, dar poate o să facem un reel pe YouTube cu aceste momente. Categoric, poate chiar mai mult, nu mi-am așteptat să iasă chiar așa de bine. M-am așteptat să iasă undeva la un nivel mediu, nu neapărat mediocru, dar nu ceea ce îmi doream. Dar datorită muncii în echipă și profesionalismului de care am dat dovadă, am reușit să facem o muncă ca la carte, părerea mea. Evident, asta ne-ați spus și voi și multe rude de ale noastre și prietenii noștri care, mulțumim lor, ne-au susținut în tot acest proiect și ne-au ținut la curent cu feedback-uri vis-a-vis de munca noastră. Sincer, nu cred că a fost o întrebare din acest Q&A care să mă îmbucure mai mult decât aceasta și vă spun și de ce. Pentru că prin întrebarea aceasta mi-am amintit că există mulți tineri care, și nu neapărat tineri, dar mai ales tineri, care aleg calea cinematografiei. Să nu uităm că cinematografia este supranumită cea de-a 7-a artă. Este, părerea mea, singurul mod prin care un om va putea experimenta o poveste, o experiență prin care nu va putea să treacă niciodată și mă bucur să văd că această industrie înflorește pe zi ce trece. Câteva sfaturi pe care le-aș da celor debutanți ar fi în primul rând să fie creativi. Odată ce nu ai imaginație și mai ales una bogată, îmi pare rău să te anunț, dar în industria cinematografică niciodată nu o să răzbești. Ai nevoie de imaginație, trebuie să fii creativ. Trebuie să lași absolut tot ce îți trece prin minte, fie că pare nebunesc, fie că pare normal sau poate aiurea. Dacă îți alegi un topic, de exemplu dacă vrei să faci un film de război poate, încearcă să așterni din minte pe acea foaie de script, pe acea foaie de scenariu, absolut tot ce îți vine în minte, fie că e vorba de tranșee, că e vorba de, nu știu, război nuclear, înțelegeți voi. Dacă vrei să faci, de exemplu, un film de dragoste, poți să așterni pe foaia respectivă că cei doi se întâlnesc, ies în parc, merg la un restaurant, merg acasă unul la celălalt, ies la un cinema și așa mai departe. Alt sfat pe care l-aș da este să nu te dai bătut, indiferent cât de greu ar putea să fie situația respectivă. Pentru că vă spun din proprie experiență și aș putea vorbi ușor în numele echipei noastre de producție Eagle Movie Productions, nu au fost puține cazurile în care nu ne-a fost ușor. Au fost multe situații în care am zis gata, abandonăm proiectul, dar am venit cu inițiativa și am spus bă, nu. Am lucrat de atâta timp la acest proiect și ne-am dorit de atâta timp să facem o treabă de milioane chiar, să arătăm lumii cine suntem și ce putem, încă nu ne-am dat bătuți, chiar dacă uneori părea imposibil ceea ce doream să facem. Alt sfat pe care l-aș da ar fi să fii ca un burete. Ce înseamnă asta? Înseamnă să absorbi absolut orice tip de informație despre topicul respectiv. De exemplu, dacă dorești să înveți să mânuiești o cameră, dă-i frate și caută pe internet, pentru că avem internetul de atâta timp, avem miliarde și miliarde de informații, avem acces la ele, mă gândesc că găsești acolo în astea miliarde și miliarde de informații cum să mânuiești o cameră. Dacă oarecum printr-un paradox nu găsești, întreabă cunoscuți sau întreabă poate chiar celebrități, n-ai de unde să știi, poate chiar îți vor răspunde, că toate că în zilele noastre e un pic mai greu, dar nu este imposibil. De exemplu, dacă dorești să înveți să mânuiești un gimbal sau un trepied sau să înveți cum să devii un regizor, este posibil. De exemplu, noi tinerii folosim foarte mult Instagram. Există multe pagini de Instagram pe care eu personal le urmăresc și ca și echipă de producție, în care ni se explică anumite chestii esențiale despre screenplay-uri, scripturi, modul în care trebuie să-ți expui o poveste în ecran,
ca să îți lași audiența mască. Alt sfat pe care l-aș da este să îți menții aptitudinile antrenate. De exemplu, și dacă este vorba despre editing, și dacă ai timp liber, încearcă să editezi pur și simplu, să faci chiar un meme. Și acolo necesită editare. Poți folosi poate anumite scene din anumite filme, să faci poate o compilație de ele și aia este o editare. Doar prin exersare vei ajunge sus, doar prin exersare vei îndeplini imposibilul. Dacă îți stabilești un cel și vrei să ajungi sus, muncește. Muncește și muncește, pentru că asta am făcut, de exemplu, și noi și îți va spune același lucru și alt regizor poate și din orice alt domeniu. Întotdeauna trebuie să fii în alertă și, după cum am spus, să fii și ca un burete, să fii dornic de învățare, de lucruri noi, pentru că până la urmă trebuie să acceptăm, nu suntem roboți, nu știm toate lucrurile, învățăm. Este și vorba aceea a românului, omul până moare învață. De aceea, acestea sunt sfaturile mele pentru, evident, poate să fie 11.000 de sfaturi, dar părerea mea, eu le-am filtrat. Acestea ar fi cele mai importante sfaturi pentru cei care debutează în industria cinematografică și le urez mult succes! Noi vă mulțumim enorm pentru că ați fost alături de noi și în acest videoclip. Nu uitați să fiți alături de noi și pe rețelele sociale care sunt afișate chiar aici. Stay safe!